A doua epistolă către Tesaloniceni. Biserica din Tesalonic a continuat să treacă prin diverse încercări, persecuții și necazuri. Apostolul îi asigură că Dumnezeu va răzbuna nedreptățile suferite de sfinți, atunci când Domnul Iisus se va arăta din ceruri cu îngeri puternici într-o flacără de foc. Încă de la început vedem din nou soluția escatologică într-o epistolă escatologică. Dușmanii lui Hristos vor suferi distrugerea veșnică, fiind lipsiți de prezența Domnului și de prezența puterii sale, atunci când El va veni și va fi glorificat împreună cu sfinții săi. Până atunci, Pavel îi încurajează pe tesaloniceni cu certitudinea că Hristos va fi glorificat în ei și aici pe pământ. Severitatea încercărilor cu care se confruntau tesalonicenii îi făcuse să creadă că necazul cel mare venise deja peste ei. În consecință, i-au scris apostolului cerându-i să-i ajute să înțeleagă ce se întâmplă. Apostolul subliniază diferența dintre venirea Domnului nostru Iisus Hristos și strângerea noastră împreună cu El și, respectiv, ziua Domnului. El reiterează ceea ce le scrisese în 1 Tesaloniceni, și anume că nu suntem destinați la mânie, adică la necazul cel mare, ziua Domnului. El le oferă o cronologie a evenimentelor viitoare. Mai întâi are loc marea apostazie, apoi se descoperă omul fără de lege, Antichrist. În cele din urmă, Antichristul va pregăti terenul pentru necazul cel mare. Apostolul încheie cu o asigurare. Cineva îl ține la distanță pe Antichrist. Opinii diferite speculează cine ar putea fi acesta, dar eu cred că numai Duhul Sfânt îl poate reține pe Antichrist. Așadar, când prezența activă a Duhului Sfânt prin biserică va fi înlăturată, atunci Antichristul va intra în scenă pentru a-și aplica planul satanic, până când Domnul îl va ucide la venirea sa, încheind necazul cel mare. Apostolul îi îndeamnă din nou pe tesaloniceni să îi mulțumească lui Dumnezeu pentru că i-a ales pentru mântuire, care este de asemenea izbăvirea din necazul cel mare. O altă binecuvântare va fi obținerea slavei Domnului Iisus Hristos. Tesalonicenii sunt îndemnați să rămână fermi în învățăturile escatologice pe care le-au primit de la apostolul Pavel. Aplicație. Trebuie să recunoaștem deosebirile pe care apostolul Pavel le face între a doua venire a Domnului și ziua Domnului. Antichrist va fi ucis de Domnul personal în timpul evenimentelor din ziua Domnului. Venirea Domnului implică ridicarea noastră la El înainte de necazul cel mare.